aceiași colegi la care m-am raportat. Doar în prezența oamenilor pe care i-am cunoscut am fost ceea ce am fost, fără ei nu eram nimic. Dacă ați avea posibilitatea și șansa, ați pleca din România? Nu, niciodată. Nu pot trăi decât lângă ai mei cu care am în comun civilizație, cultură, viață de zi cu zi și chiar insatisfacții sau satisfacții. Care este personalitatea din România pe care o apreciați în mod special? O întrebare dificilă. Personalități sunt multe, eu cunosc puține. Am să iau una din domeniul literaturii. L-am revăzut cu mare plăcere pe Nicolae Balotă la emisiunea Eugeniei Vodă și mi-am reamintit bucuria de a citi Arghezi prin textele sale critice, bucuria de a privi literatura germană prin aceleași texte. Ce emisiuni preferate are un om de cultură așa cum sunteți dumneavoastră? Bogdan, emisiunile pe care le are poate orice om al zilelor noastre, respectiv sunt tentată să pierd timpul pentru a urmări talk show-urile politice, urmăresc în același timp înapoi la argument, urmăresc profesioniștii Eugeniei Vod, nocturnele Marinei Constantinescu și cam atât. Și acum, văzând că aveți o carte cu Paul Cézanne, îmi permit să vă întreb ce pictori preferați din Universalitate. În spațiul picturii am poposit destul de rar, dar îmi place pictura impresionistă și legat de pictură am să-l așez pe Rodin cu sculpturile și pentru că am văzut muzeul la Paris și am rămas atât de plăcut impresionată că poate un sculptor să prindă în piatră sau în marmură sau în orice alt material tare imaginea omului. De la Burghezii din Calais la Poarta de la Infern, sculptura lui Rodin mă impresionează și poate și viața lui. Legătura cu Camille Claudel, cu sora lui Paul Claudel și pentru că înainte de toate, înainte de a fi artiști, au fost oameni. Și acum, în final, vreau să vă întreb așa, o informație de statistică. Da. Câte cărți credeți că aveți în bibliotecă? Multe, foarte multe. Uneori cred că aceste cărți mă vor da afară, nu mai am spațiu, am construit module de bibliotecă ca să-mi pun cărțile, le iubesc, ele sunt viața mea, pe ele mi-am cheltuit averea, dacă am avut avere, dar mă tem că într-o zi voi fi dat afară de ele și mi-am dorit ca soțul meu, dacă eu voi dispărea prima, să dea în amintirea mea cadou la fiecare an cărți din biblioteca și cărțile la care am ținut în mod deosebit. Să înțeleg că sunt de ordinul miilor. Da, sunt multe, sunt foarte multe. Fiecare camera mea are cărți pentru că eu mai pierd uneori clipele răsfoind o carte la care renunțasem de mult. Acum, din păcate, trebuie să încheiem. A fost o reală plăcere pentru mine, a fost o zi de vară petrecută într-un mod extraordinar de plăcut, alături de un om deopotrivă cald și foarte drag sufletului meu. Cu siguranță, deși începând cu vara aceasta nu mai predați în mod constant în liceul nostru, cu siguranță o să vă vrem aproape și în continuare și nu o să ezităm niciodată să venim ori să vă cerem un sfat, ori să purtăm o discuție deschisă cu dumneavoastră. Mă declar mic în fața măreției cunoașterii dumneavoastră și culturii și valorii pe care le aveți. Vă mulțumesc încă o dată pentru că ați acceptat, pentru că știu că nu a fost ușor să vă devoalați parte din personalitate și din viață în fața mea și a tinerilor, zic eu, care stau și se uită acum la noi. Și vă urez o viață măcar la fel de frumoasă precum ați avut-o până acum. Bogdan, mulțumesc. Nu sunt o personalitate, sunt un om obișnuit al acestui oraș. O spun cu sinceritate, în lucrul acesta cred. Îți mulțumesc pentru toate calitățile pe care le-ai enumerat și pe care le iau drept un cadou al clipei. Iar în momentul în care clasa 11-a va avea pași îngreunați pe culoarele liceului, înseamnă că prezența
mea rămâne prezență. Mulțumesc! Mulțumim mult! Acum, așa cum fac de fiecare dată, o să vă rog ca în cazul în care aveți comentarii, în cazul în care aveți oameni pe care doriți să-i vedeți la noi în emisiune la Super Tare, să nu ezitați să ne trimiteți mail-uri la adresa de mail bogdan_jos_oneil@yahoo.com sau pe blogul www.bflcescu.blogspot.com. Acum, pentru că am stat atât de mult în domeniul culturii și al literaturii, vreau să vă închei spunându-vă țintiți spre lună, chiar dacă nu veți reuși, măcar veți fi printre stele. La revedere pe data viitoare! Foarte frumos, Bogdan!